Hola amigos, 5 dimineața în San Andres. M-am trezit la ora asta pentru că vreau să mă duc până pe plajă să prind răsăritul, să vedem cum se vede de aici, pentru că sper... Ups, sunt în nord. Nu știu să văd, cred că nu o să văd răsăritul, sper să-l văd. Vom vedea. You never know. Dar hei, aseară m-am apucat să-mi fac tatuajul. The second one. Cred că va ieși mai prost decât primul, dar vom vedea. Well, nu prea ține vremea cu noi. Cred că am onorat. În partea aia cam plouă. Până acasă vezi. M-am trezit și eu cu noaptea în cap să dau de ploaie. Oh well. It is what it is. We cannot control some things. Pe mine mă depășesc prețurile la țigări. Mai devreme am cumpărat un pachet de Terea Amber cu 23.000 de pesos, acum a fost cu 20.000 de pesos, acum a fost 23.000 de pesos. Dar total curez. M-am pus să mănânc ceva. M-am dat o vită. Una Corona. Food is ready. Vita în Colombia se servește pe o plită încinsă. Deci această vita a fost mai mult o talpă de bocang, mai mulți gârci decât carne, și carnea i-am zis să fie medium, a fost bine făcută. Am amestecat la ea ca la bocang. Ar, asta e, mai zi și țeapă. O să încerc altceva mai pe seară. De 5:30 acum și vreau să mă duc să văd dacă e padre la locul unde am lăsat golf cardul, să văd dacă pot să închiriez pentru câteva ore un scooter, să mă duc pe partea cealaltă a insulei să văd apusul. Deși la 5-6 trebuie să aduci înapoi scooterele, proiectele, golf cardurile, una alta. Da, n-am curios. Îl pe Padre aici. Padre! Nu m-am rezolvat cu Padre, dar m-am pus legătură cu un băiat și aștept acum să mă duc un scooter și te rezolv. Băiatul care mă o să fac un tur mâine. Să mă duc pe insulă acolo. Da, deci m-am prins noaptea, n-am apucat să filmez niciun apus sau, mă rog, 3 raze de soare. Bine, a durat și enorm de mult să vină băiatul ăla să aducă scooterul, să ies din oraș, să ajung la punctul ăla, mă rog, în fine. Asta e, o altă experiență, Doamne ajută. Asta a fost. Am dat scooterul la băiat. Și că nu știu dacă am făcut o idee, o afacere bună, dar sau poate am făcut o afacere bună, nu știu, să vedem. I-am dat 200 de pesos
pentru o zi full mâine să mă ducă pe 2 insule și am zis că am ratat din cauza lui că a întârziat cu scuterul Apusul și mi-a zis că la 5-6 îmi dă scuterul mâine cu benzină full să mă duc să văd din nou Apusul. I-am dat asta banii, dar n-am semnat niciun contract, nimic, și că să vină mâine la hostel să mă ia, să mă ducă la docking station. Să vedem. Ori am dat 200.000 de pesos pe nimic, ori va fi mâine o zi full. Let's see. Și masa mea de seară de azi, care arată delicios. Hola, din San Andrei. 7 dimineața. M-am trezit după ce m-am trezit de 7 ori toată noaptea. Și pe la 5 dimineața am oprit cu botez și am însoțit-o la plajă. O să mă duc să mănânc ceva la hostel, sper să fie bună mâncarea, că la 9 o să vină să mă ia băiatul de aseară, sper să vină să mă iau, să mă duc on the day trip. Sunt curios cum va fi azi. Ciao, adios amigos. Traficul de dimineață. Aștept să vină băiatul să mă ia, mă rog, încă nu m-a sunat, dar vreau să-mi iau o husă de telefon să văd dacă pot să filmez ceva pe insula Apusul. Am și o husă de telefon. Am zis că 10.000 și am înțeles 100.000 și am zis, doamne, e cam mult 100.000. Și tot m-a făcut eu un calcul în cap că 10 e 10 și 1000 e 1000 și am zis, a, 10.000. My Spanish improves, baby! Deci aici zici că ești ca în Asia. M-a sunat acum tovarășul, amigo, vine să mă ia, deci hai că nu-i chiar. Deși mi-a zis modest că ăștia colombieni sunt oameni de cuvânt și că se țin de treabă. Tutto bene! A venit el. Când ne urcăm pe o barcă, m-a dus pe un alt băiat la debarcader și mergem pe o insulă, nu știu unde mergem, dar de întors, nu știu ce mă întorc. Și mă mut în stânga-dreapta, să vedem. O să fie aventură. Doamne ajută! De la speedboat, deci au mers ca nebunul skipperul, toți sunt în fleașcă. Și acum va fi o introducere, toată lumea vorbește spaniolă, mai puțin eu, doar că am întrebat pe cineva că la 1 trebuie să fim înapoi să mergem la acvarium, că întrebase cineva cine mai rămâne pe insulă până la final și cine nu, să ridice mâna. Nu am înțeles, dar noroc că am întrebat. Beautiful. El almuerzo tiene un costo de 50.000 pesos, viene con patacones, arroz de coco y ensalada.
si de pronto queremos comer algo diferente, hay una bandeja marinera muy buena. ¿Qué trae la bandeja marinera? Trae pulpo, camarón, caracol, carne, langosta, carne salada y papa a la francesa. Esa bandeja Conducemi un Coco Loco. Hola. Se come se ma parece que fui más hoy de ver. Un Coco Loco fresco, non alcoolic. Penso che bene. Așa, am făcut și o baie. Vreau să mai zic că îmi zicea tipul de ieri că aparent această insulă San Andrei e una din cele mai, mă rog, nu periculoase insule din Columbia, dar e insula cu cele mai multe droguri din Columbia, pentru că e insula de unde pleacă drogurile în toate direcțiile în lume. Și m-am mutat pe hartă și într-adevăr așa e, că e insula care leagă Mexico, Puerto Rico, toată zona asta, Caraibei, se duce în toate direcțiile din lume. Povestea că frate se e în pușcărie pentru crimă, într-un maximum security din Bogota, doar că el nu vrea să aibă de-a face cu drogurile, cu toată lumea asta interloco, are prieteni care zic, hai că poți să fii milionar și uite, te baci și tu, investești câteva milioane și până poți să fii și mai milionar. Dar știe cum e viața drogurilor. Dar e interesant ce fel de oameni poți să găsești de-a lungul drumului. Atât a fost Jinjoni Cay. Acum mergem la altă insulă, nu știu cum îi zice, o să aflu când ajung acolo, la acvarium și să facem snorkeling. Bine, n-am ochelari, dar cu ochii deschiși, pe nisipul fierbinte. Am ajuns în acest mic paradis. În spate acolo am înțeles că e acvariu. Și am ajuns pe partea cealaltă. Cred că am înțeles eu greșit, de aici nu e niciun acvariu. E, asta e. Măcar mai văd altceva. Ce terasă mișto. Tocmai au plecat unii și am prins și un loc la această masă cu acest view. Și întreba dacă pot plăti cu card. Bun, facem progrese. And my meal with the view.
acest pod, aer liber, să faci snorkeling, măcar că nu am papucii și ochelari, nu o să mă scăpun să văd. Mă rog, dar frumos zonă. Ahí al lado del coso, mi hermano. San Andrei. Mă duc acum să fac un pui de somn, să fac un duș și la 6 să mai încerc să prind un apus de soare. Și mai e o chestie, aici la trecere de pietoni nu oprește absolut nimeni. Această funie este un speedbump. Deci 6:20, amigoul meu nu mai a apărut. L-am sunat, dar răspunde, mă rog, nu răspunde. I-am scris un mesaj. Să vedem acum dacă răspunde. Mi amigo se face că nu mai există. M-a sunat și a zis că vine în 2 minute să mă ia, că a murit telefonul. Ok. Deci e 6:30. Nu știu dacă e mai mult. Ieri. Soarele meu. Să vedem. Poate prin ceva astăzi. Am văzut și apusul, care a fost foarte mișto, și ca toate lucrurile bune în lume, ce scooter a rămas fără benzină. Și sunt acum ca măcăii și am sunat pe Gagiu, pe mi amigo, care nu răspunde la telefon. Să vedem ce Dumnezeu facem acum. Va trebui să vină cu o găleată de benzină să mutăm. Am vorbit cu amigo să trimită pe cineva, alimentăm și să mă ia de aici. Până atunci stăm pe bordură. Hai că am rezolvat-o. Mi-a adus benzină, am venit în oraș și am lăsat motorul la garaj și acum m-am dus pe centru, m-am dus să mănânc și ceva. Și o pizza Domino, pe care am dat 105.000 de pesos, care înseamnă 20 ceva de dolari. Asta e grande pizza.